Bună ziua! Sunt Eliade Rotariu și în urma celor 15 ani de experiență în training, management, consultanță, am creat acest program de dezvoltare a eficienței personale. Sunt trei întrebări importante la care te invit să reflectezi. Prima dintre ele ar fi: ce ai simți, cum ar fi dacă viața ta s-ar întâmpla exact așa cum îți dorești? Ai face aceleași lucruri ca în prezent? Ai avea același job? Sau ai locui în aceeași casă, înconjurat de aceleași persoane? Întrebarea este însă dacă știi cu adevărat cum vrei să fie viața ta. Și altă întrebare importantă este: câte din visele tale de la 18 ani le-ai atins? A doua întrebare importantă este: când anume, în ultima perioadă, ți-ai alocat măcar 30 de minute pentru a-ți analiza parcursul profesional și cel al vieții personale? Când ai pus frână activităților cotidiene ca să-ți acorzi un răgaz de analiză și poate să iei niște decizii ferme, chiar dacă asta ar fi însemnat să ieși din zona ta de confort? A treia întrebare importantă este: care a fost ultimul angajament puternic pe care ți l-ai luat față de propria persoană? Pentru că îi respectăm pe cei din jur, pe cei apropiați și de foarte multe ori facem eforturi imense pentru a răspunde nevoilor lor, pentru a-i proteja, pentru a le acorda atenție. Tu îți acorzi ție același respect, aceeași atenție? Și ar mai trebui să te gândești la cât de important ești tu în viața ta. Dacă ai avut vreodată sentimentul că viața te trăiește pe tine sau că ai pierdut controlul și direcția. Te invit să-ți petreci 3 ore în acest workshop care te va ajuta să îți desenezi viața pe care ți-o dorești, să identifici valorile care reflectă modul în care îți trăiești viața, să-ți formulezi o declarație de viziune, să înțelegi care sunt direcțiile tale prioritare și să poți acționa în această direcție, să-ți clarifici ce ai de făcut începând de mâine. Va fi simplu? Va fi complicat? Asta depinde doar de tine. Menționez că instrumentele pe care le vei primi acolo pot fi aplicate atât în viața profesională cât și în viața personală. Te aștept la workshop și îți doresc succes în tot ceea ce faci.